Nicole Kraus scrie următorul gând, foarte frumos din punctul meu de vedere. A fost odată, ca niciodată, un băiat care iubea o fată, iar râsul ei era o întrebare la care voia să-și petreacă toată viața să răspundă. Mi-a plăcut această poveste în câteva cuvinte. A fost odată un băiat care iubea o fată, iar râsul ei era o întrebare la care voia să-și răspundă viața toată. Este un mister, este o taină, dar este și o revelație persoană de lângă noi. Farmecul uman este unul fără echivoc. Dumnezeu, în momentul în care a creat omul, l-a creat după chipul său și asemănarea sa. Iar atunci când a creat femeia, a luat-o din coasta bărbatului, astfel încât ne dăm seama că Dumnezeu a făcut o lucrare de migală. Pe om l-a modelat din țărâna pământului, cumva așa cum face un olar cu lutul și face o capodoperă din aceasta, dar în momentul în care vorbim despre o Eva creată, o femeie creată din